Am de reparat pe aici, eu. Hai de capul meu. Aria! Vii tu! E gata mâncarea? Hai, treci odată la mâncare! Opa, mâncare! Ce prost ești, hai, ridică-te de Am mâncat acolo! pe ceva. Ai, meu, ai, șalele din ele. Hai, treci la mâncare! Și... Hai, treci odată la mâncare! Eu, Maria, am căzut. Ce prost ești, am văzut cum ai căzut aici. Stai eu pe scaunul ăsta. Hai, stai acolo pe scaunul ăla, că divaj de capul tău. N-am asta. N-am mai asta. Bea acolo. Și... Așa. Ai terminat Maia de... Maia, hai, du-te, gata. După... Hai, vino ca la mâncare. Na, bea, nu mâncare, bea. cafeaua. Bea asta, cafeaua. Nici limba română nu mai știu să mai vorbesc. Bine, nu mai contează. Hai, du-te la... Du-te repara acolo, că și degeaba ai făcut fundul ăla din zici că eu... Da, cu Alpina. Oh, Doamne! Hai, Marie, Vasilicu, mă încurc și cu eu, mereu. Yo, șalele Maria! Acum stăm la plajă. Da, e frumos. Yo, Acum trebuie să pun apă la trandafiri. Ai bun, eu are trandafiri, ai și tu să stai. Parcă nu mai trebuie să mă duc la nimic la salon și mi-am dreptat spatele. Opa! Mătule, îți dau cu apă! Ieși afară! Ieși afară! Ieși afară! Au! Hai, da, Maria! Să mai repară încă o dată acolo că n-ai putea. Nici bine n-ai reparat și gata, trebuie să repari iară. Și mă dau și spatele. Bă, dar nu poți să faci aici, măi! La Chioviet, acolo, văd că curge în continuu și zici că aveam, cum spune, plajă acolo. Ia! Ce ai cu... din mine. Sapul, a? Da. O, strică de el, a? Da. Dă-mă dată pe aia. Nu se finește. Asta. Îți încă leapă așa. Ce ai făcut din casa ta? Ai îmbătat? Nu ți doare fondul? Ba da. Tot ce trebuie să pun apoi, tot eu. Că mi-am căzut și asta. Eu trebuie să repar asta, să pun asta în loc. Yo, Maria! Bine, țapă, Maria! Maria! Zi, mă! Fă curat! Acum ce faci, mai? Nu știu, ieși afară. Da la el. Repară, să nu mă te aud. Ce mă dare șalile. Mai întâi mă duc în casă, mă uit la televizor, nu te repar. Eu tot lucrează acolo, eu trebuie să fac curat aici. Hai, mă așa, repară, hai! Ia, numai eu trebuie să mai fac să lucrez aici, el nu face nimica. Stă numai la televizor acolo să stie. Mai stai acolo să mai lucrez. Lucrează acolo. Ia-te la el. Eu... După asta am reparat. Da, am reparat-o. Deșteptul. Și acum, ce să fac eu? Mario a zis că n-am voie la televizor, n-am voie să fac nimic. Soarele ăsta bate prea tare.
Acolo în față e marea. E mare noi. Are ce să fac. Nu știu. Maria, am reparat chestia aia. Marie! Zi Am reparat. Marie, tu-ți faci unghiile? Da, de acum arată, da. Eu am reparat aia. E reparat, a? Da. Marie, dar tu-ți faci unghiile acum? Vreau să fiu tânără. Probleme? Nu. Ia să vedem ce-ai făcut. Ia. Hai să vezi și bine. Să vezi și bine o să meargă. Să vezi și bine merge așa, Maria, ai grijă, poate faci de Maria. O să meargă foarte... Așa, dar tu nu vezi cum mai e? Acolo la capri, unde trebuie să duci capri. Dragă Marie... Să repar numai, că nu mă la televizor. O repar mai târziu. Te dau afară. Aci, Maria! Maria, îmi dă să mă spui. Ieși afară din casa, acum! Maria, vezi, testează gardul. Te testezi, a? Tu ai testat? Vrei să mă pun în Da, nu să merge, mor? nu merge. Nu merge, nu merge. Nu merge, Uite, vin o leacă. Ia ce-am bătut de așa. Stai, Maria! Treci un gacă, nu Măcar bani! dă-i banii, nu. Maria! Ce băi? Am venit de la meci de fotbal cu băieții. Ce? Am venit de la meci de fotbal. Și acum ce? Cine e Mihai Eminescu, a? Fotbalist. Doamne, fă-mă să am răbdare, Doamne. Dă, Doamne. Da, este mâncare. Tu n-ai făcut matematică română, a? Tu n-ai făcut română. Da, și ea e română. Cred că asta, degeaba mi-am luat pe asta. Mâncare, Ai 3 minute mâncare e mâncare. Mâncare? Nu. Mă să fac eu. Ce să Zavar, faci, nu mă? știu să fac mâncare. A, că eu mă duc cu fetele la plimbare. Hai, fac. Și ești prea bătrân pentru plimbare tu, Maria. Și tu ești prea bătrân la fotbalistei. Ia, pasă, pasă, mă! Nicule, pasă acolo, pasă acolo, pasă, pasă, pasă! Dă-i! Gol! Bine, mă, Nicule, dă-i prost pe degeaba, mă! Bine, Wow, mă, treci un mă, ca repede. Acum, treci un ca. Dați-o la băieți! Ce e aici? Mergi de fotbal! Mergi de fotbal, nu? Da, avem cupa acolo! Toți acasă. Toți acasă să nu vă dau la fiecare niște băți de asta pe schinare. Acum, ce e aici, mă? Cum spune, de la Stadion. stadion, a? E cupa, e finala, Maria! Ia că ia acum cupa aia și le arunc în apă. Nu, Maria! Cupa, cupa! Ia că le arunc acum. Maria, tu știi cât costă cupa asta? Le arunc. Nu, cupa mea! Nu, cupa mea! Hai, fiecare acasă. Hai. Cupa mea! Da? Domnul manager, da. Acum. Maria! Zi, mă! Mă duc la campionat de fotbal, vezi și tu? Dacă vin și eu, ce faci acolo? Premiul, dacă câștigăm, ne dă 5.000 de euro. O, hai că vin și eu. Și cupă. Mie nu mi interesează cupa. Mi interesează bani. Nu contează, hai! Să chem și pe băieți? Mă, să-i sun. Alo, ce? Da. Haideți! Maria, hai, vii? Hai, Că, uite, avem autobuzul la poartă. hai că vin acum, hai. N-a ajuns. Nico, dai pasul lui Meșa! Dai acolo, pasă! Dă-te fă aici tu. Meșa! Gol! Ce gol! Hai cu banii ăia, mă! Cu banii! Încă e pauză, Maria acum.
E pauză acum. Pun Că îmi pun și eu unghiile astea, zici că sunt ca o vacă, mai rău ca o vacă. Ioi, pe aici mă doare șale, nu trebuia să mă arăt. Hai, odată, hai cu bani, hai! Haide mă, hai că tu ai vrut! Marie, dacă ai pregătit ceva de mâncare. Da, e acasă. Hai că dacă am pregătit. Hai scoasă băieți. Hai mă, odată, mă! Eu trimesc, Marie. Gol! Gol! Hai cu banii, ia cu bani, nu mai am răbdare, vezi, am pus și unghiile de... Era să spun ca o vacă. În fine. Maria a câștigat cupa! Banii! Yeah! Uite cupa! Yeah! Cupa! Mă doar șali. Ai! Și mă doar șali. Măcar avem cupa. Ioi, Marie, am câștigat cupa. Da bani? Nu știu de bani. Dacă șeful ăla al tău nu dă bani, vezi asta? Îți dau și ție și lui. Ați trimite banii. Îți trimis, nu? Nu trimis. Eu mă duc să mănânc. O prostule, că eu n-am făcut mâncare, mă. Atunci comand. Oh, mi-a venit banii. Ia vine încoa. Maria, mă duc la restaurant, pa. Ba, treci încoa. Banii, mii legea mea. Păi stai, Maria, că am pus să mă dau șelile. Maria, dă unde cupa mea? Ai pus-o în vitrină în casă? L-am aruncat. Că m-a enervat, ei. Nu, bine, am pe și-mi cheltui banii. Păi, să-mi iau Lamborghini aici la poartă. Marie, ne luăm Lamborghini aici la poartă? Ia, mă, dar cât costă? Nu știu. Foarte, eu cred că e scump. Ia uite-te pe mag. Pe mag? Da. Marie, e prea scump. Nu ne permitem. Ia, mă, dar câți bani avem acolo? Uite. Ia. Aha. Și ăla e de pe mag? E și mai scump. Acolo avem 10.000, da? Da. Și îi costă 20.000. Nu de 10.000, 200 de lei. Bă, dă comandă, mă! Dar nu cred că vine. Că eu îl comand de pe Temu, că îl găsesc mai ieftin. Hai, uite-te. Marie! Zi, mă! Nici asta de pe Temu. Asta de pe Temu e mai ieftin. Iată comandă. Dar e în bucăți. E. Adică trebuie să faci în ca pe Lego. Ia, mă, uite-te. Ia, hai că mă să-i dau comandă. Lamborghini. Maria, am dat comanda, ajungi în 2 zile comanda. Ah. În 2 zile. Sper să-ți placă Lamborghini-ul. E din Lego. Din Lego? Trebuie să Lego. construim pentru nepoți. Ce e la Lego? Cărămizi. Ce cremizi? Niște cărămizi. Ia arată mașina. Dar nu a ajuns încă. Dar arată măcar de pe temul ăla, bă. Uite, Ia. uite aici. Uite, vezi? E din Lego. E la cutie. Bă, ăla e jucărie. Măcar avem cu cine plimba, măcar. Nu, lasă, că eu nu mă înțeleg nica, bă. Eu plec, mă. Pleacă tu, că nici bani nu mai ai. Banii, bă, de pe... I-am cheltuit pe toți pe Lamborghini. Ce, mă? Bă, dăm banii de retur, acum. Dă încoa. Au. Am dat retur. Na. Și o bani Pa, la telefonul! Și
Și banii de la mine acum. Să spart telefonul. Și acum banii de la mine să-mi iau unghii de alea, de zici că îmi fac de alea mari roditorei. Vrăjitoare. Ui! Nu am trebuie să mai trebuie. Deci mi-ajungă și Lego.